Hei, salut! Bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft Let's Play. Dar am uitat să vă spun că voi face și o mică pauză. De fapt, a fost o pauză neanunțată. Stai așa un pic. Voi ieși. E cauza skin-ului. Că brut un nou skin pack. E un costum șușufel. Da, mi-l pun pe al meu. Suntem într-o castel de villager. Stă până mi-apare mie planșa cam greu. Gata. Bun, mi-a arătat. Steve trebuie să mănânce. Nu are ce să mănânce. Că știu pe cine să omor. Să poate să mănânce, dar nu cred că poate să mănânce carne de om. Bun. Bun, haideți să începem să și facem. Nu cred că se poate să jucăm pe... Nu, jucăm pe pacifon, pentru că nu se găsesc mobi. Shut the fuck. Oh, fuck. Să închidem ușa, să ne iasă că... Da? Hai să mai luăm un pic din recoltă. Avem ceva de luat. Stai, e cu mobi. Gata, nu e cu mobi, putem să jucăm liniștiți. Ok. Să tăiem și lemn. Sper să nu mă rătăcesc. Că mi s-a mai... Steve o să te doară. Ia un pic. Bun. Sper că se vede acolo. Că la mine se vede albastru când filmez. E întuneric în joc. Cred că la voi se vede normal. Dar în fine. Ce-mi postez și eu mai rar, că da. Nu văd niciun coment, că văd comentul destul de des, să zicem. Nu chiar des, răruț, dar când e de bine. Este bine. Și da, o să fac și pauze neanunțate. Pentru că, nu știu, mă plictisesc așa un pic. Ok. Să facem și zi, putem să și minăm. Iubia ei. Sper că aveți unul rutar, pentru că nu vorbesc prea tare. Deci, lemnul. Gata. Să mergem în casă. Și să facem și un chest. Și mi-a și un villagerul de... Mie milă de el. Un chestleț. Decorul. Ăsta este când vrea. Șmecherul.
punem ăsta colorantul. Nu facem nimic. Cam atât ne va trebui. Hai să minăm. Este Let's Play episodul 6, presupun. Sau când s-a făcut 6? Mi-am parcă ieri apucam de primul video și acum sunt, cred că, la al 20-lea și video și e ceva. Nu că sunt eu gamerul lumii, dar totuși nici 3 luni de și să fac 10 abonați. Un parcurs destul de bun, zic eu. Depinde ce ziceți și dumneavoastră. Dar eu așa zic. Magazine an Guess Fargan. N-am chef să sap ceva. Și am lăsat toporul acasă. Da. Păi dește mai sunt. Să facem charcoal. Să nu știu și eu. Două bucăți. Și nu mai suport. Nu mai jucam cu split control. Gata, s-a dus timpul split control. Tot renunțam la el pentru că e cam mare cerculățul ăsta. Dar nu suport. Nu mai suport. Gata. Să facem și un pickaxe. Și un cuptor. Ok. Până la 3. 1, 2, 3. Să mergem la minat și vedem noi ce va ieși. Cât? Ia stai. Ia ce fac acolo? Nu știu. Nu. Hai că se face. Băi, ok. S-a făcut. Și noi o turță și o zbughem repede. Vreau să închei episodul. Da. Beznă! Oh, și nu vreau să minez gravel. Iarăși gravel. Nenorocirea lumii. Și e ceva, e? În sfârșit. Nu mai e. Nu știu, somnul ăsta trebuie să nu mai vibreze tele. What? Am găsit iron. Yes! Te. O, și e ceva. E ceva. Cred că în următoarea episod voi mină cu pickaxe de iron. Până să ieșim și din mină. Să mergem să-l prăjim. Repede că se face 15 minute. În ceva timp s-a făcut deja 15 minute. Ok. Spunem 1, 2, 3, 4, 6 și nu știu, mai vedem ce punem. Bun, deci cam asta a fost, ce să zic. Cum asta a fost. Ne vedem data viitoare cu un nou episod, episodul 7 de Let's Play. Ne vedem atunci. Păi și până data viitoare,
ce să zic decât pa!